Da, iată că a venit vremea să testăm poate cea mai așteptată placă video, RTX 4080. Chiar dacă 4090 a fost o placă în jurul căreia a fost foarte mult hype. Și pe bună dreptate, placa este un monstru, dar cu un preț pe măsură, în timp ce modelul 4080 este cu siguranță așteptat de mai mulți, fiind mai accesibilă, dar și performantă. Am primit modelul implementat de către MSI, mai exact Gaming X Trio. RTX 4090 este la vânzare acum, fiind lansat pe 12 octombrie. RTX 4080 între timp se va lansa pe 16 noiembrie. Seria RTX 40 se bazează pe o arhitectură complet nouă, Ada Lovelace. Și la fel ca și în cazul generației anterioare, există câteva procesoare grafice de bază diferite. Acest lucru ne aduce la unul dintre motivele pentru care RTX 4080 de 12 GB, care nu folosește același procesor AD103, cu mare RTX 4080 de 16 GB, primind în schimb AD104, cu specificații mai scăzute. Astfel, RTX 4080 de 12 GB nu va mai fi lansat. Prin urmare, modelul testat este cel de 16 GB. Așadar, ca specificații, RTX 4080 vine cu 9728 de nuclee CUDA, un boost la 2,51 GHz, o memorie GDDR6X pe 256 de biți, cu o lățime de bandă de 742 de GB pe secundă și un consum de 320 de W. Producătorul ne recomandă o sursă de 750 de W, dar după cum am demonstrat în review-ul lui RTX 4090, o sursă de calitate care are 650 de W este suficientă, mai ales dacă nu faceți overclock. Prin urmare, sistemul de testare are o sursă de 650 de W 80 plus bronz, o placă de bază MSI Z690A Wi-Fi, 32 de GB de RAM DDR5 la 5200, un SSD NVMe de 500 de GB și un procesor Intel Core i7 12700K la frecvențe de bază, care este răcit cu ajutorul unui all-in-one de 240 de mm. Modelul MSI Gaming X Trio dispune de un radiator masiv cu 3 ventilatoare, adică același Trifroza 3 de pe RTX 4090, dar placa este vizibil mai compactă. Sistemul de răcire ajută la dispersarea căldurii de pe toată placa grafică. Torx Fan 5 este compus din cele 3 ventilatoare, care au un design ce mențin fluxul de aer sporit, cu presiune mare, iar când placa este relativ rece, acestea sunt complet oprite. Căldura generată de procesorul video și memorie este captată de un baseplate din cupru, care apoi este transferată rapid către heatpipe-uri. Heatpipe-urile sunt amplasate deasupra procesorului video, iar acestea au un design pătrat, nu unul tubular. Acest lucru oferă un contact pe o suprafață mai mare, astfel vom avea parte de temperaturi mai scăzute. Avem desigur și un backplate din metal, care răcește piesele de pe partea respectivă. Acesta are un design ranforsant din metal turnat, astfel placa are o rezistență crescută. De asemenea, și aceasta are dual BIOS, exact cum avea modelul 4090. Unul este marcat cu Silent și altul cu Gaming. Am testat placa pe BIOS-ul Gaming, iar aceasta a fost mai silențioasă decât mă așteptam. Pe partea de conectică avem 3 mufe DisplayPort și un HDMI. Trecând la partea de testare, am folosit Cyberpunk 2077, testat cu DLSS 3, plus Frame Generation On și Off, DIR 5, 3D Mark TimeSpy, TimeSpy Extreme și testul DLSS. De asemenea, am testat și Shadow of the Tomb Raider. Toate jocurile au avut setările date pe maxim, inclusiv Ray Tracing cu DLSS pus pe Quality sau echivalent, în funcție de joc. Rezoluția a fost setată la 3840 cu 2160 de pixeli și în anumite situații 7680 cu 4320, adică 8K. Vom începe cu testele din Cyberpunk 2077, care între timp a primit mai multe actualizări și are acum un benchmark integrat și evident DLSS 3. Prin urmare, am testat cu DLSS 3, Frame Generation On și Frame Generation Off, cu toate setările date la maxim, folosind presetul din joc, cu DLSS setat pe Quality și rezoluția de 3840 cu 2160 de pixeli. Pentru medie am avut 79 de cadre pe secundă, cu 65 pentru 1% low și un minim de 93. Aceste rezultate fiind obținute cu Frame Generation On. Dar să vedem cum se descurcă cu DLSS, dar fără Frame Generation. Cu Frame Generation Off vedem practic o înjumătățire a FPS-urilor. Acum avem o medie de 52 de FPS-uri, cu 42 pentru 1% low și un minim de 43. În DIR 5 am setat totul la maxim și rezoluția pe 3840 cu 2160.
pentru toate cele 3 opțiuni. Așadar, media a fost de 113 cadre pe secundă, cu un maxim de 134 și 103 pentru 1% low, dar pentru că jocul ne permite, am setat și rezoluția la 8K. Rezultatele au fost următoarele: 37 de cadre pe secundă pentru medie, 44 maxim și 33 pentru 1% low. Evident că această placă nu este făcută pentru a te juca 8K cu toate la maxim. Shadow of the Tomb Raider l-am testat în două feluri. Odată cu DLSS pus pe off, dar cu Ray Tracing on, și odată cu DLSS on și Ray Tracing on. În primul test cu DLSS oprit, am avut o medie de 64 de cadre pe secundă, evident cu toate la maxim și rezoluție 4K. Apoi cu DLSS activat, practic cifrele s-au dublat. Astfel am avut o medie de 128 de cadre pe secundă. Acum voi discuta despre 3D Mark, unde am rulat mai multe teste. Pentru început, în TimeSpy, vedem un scor total de 24.404 puncte. Placa grafică a avut 26.372 de puncte, în timp ce procesorul a obținut 17.152 de puncte. Mergând mai departe în TimeSpy Extreme, vedem un scor total de 12.196 de puncte împărțite astfel: 13.524 de puncte pentru placa grafică și 7.838 pentru procesor. Am testat și DLSS 3 cu Frame Generation folosind 3D Mark și am început cu rezoluția 8K. Cu modul DLSS off vedem nu mai mult de 1,38 de cadre pe secundă. Evident, o imagine splendidă, încât putem număra pe degete cadrele pe secundă. Odată ce am trecut la testul DLSS 3 on și Frame Generation activat, vedem o îmbunătățire incredibilă. Astfel, placa a obținut 67 de cadre pe secundă. Dar am încercat și DLSS 2, care nu are funcția de Frame Generation, tot pe rezoluție 8K. Vedem evident același un cadru pe secundă cu DLSS off și 44 de cadre pe secundă cu DLSS 2 on. Așadar, vedem o diferență de aproximativ 52% mai slabă față de DLSS 3 cu Frame Generation on. Mai departe, am testat și rezoluția 4K, iar cu DLSS 2 vedem o medie de aproximativ 39 de cadre pe secundă cu el oprit, iar cu el pornit vedem un scor de 99 de cadre pe secundă. Nu este rău, dar să vedem cum se descurcă cu DLSS 3. Cu acesta pornit, vedem un scor de aproximativ 127 de cadre pe secundă. Așadar avem o îmbunătățire a cadrelor cu aproximativ 28% mai mare. Acestea au fost testele. Placa s-a comportat excelent în toate. A fost silențioasă și nu am avut probleme cu driverii. Referitor la consum, am văzut un maxim de 320 de W pentru placa video și o medie undeva la 300 în full load. Temperatura a fost ținută bine sub control, datorită coolerului excelent. Astfel nu a depășit 65 de grade, iar ventilatarea au stat undeva la maxim 1500 de rotații pe minut. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați de like și subscribe la canalul Techzilla și activați clopoțelul pentru notificări dacă doriți să mai vedeți astfel de conținut. De asemenea, site-ul techzilla.ro vă stă la dispoziție cu cele mai noi știri și review-uri. Până data viitoare, numai bine!